Știți că e ilegal ce faceți? Probabil că da, dar asta o fac având în vedere că-ți pălătoria lângă mine odată la vreo 6 luni. Da? În zi de alegeri v-ați gândit să încălcați legea? Important e că am fost la vot. Eu cred că e mai important asta decât să vii matare acum să-ți faci mie poli. Dar să respectăm legea și mediul. Așa. E la fel de important ca și votul, nu? Da, și monument pot să-ți fac. Bun. Și monument pot să-ți fac, monumentul poluatorului emerit. În zi de vot și în zi de duminică. Poți poliția să o chem, garda de mediu. Dar care e problema la care? Spăl curtea, nu e aceeași diferență cu ceea ce sunt spăl în stradă? Ia uite cum arată la mine. Păi nici în curte n-ai voie să speli, că problema e în mașină, nu în curte. Mașina are uleiuri, are tot felul de otrăvuri. Păi dacă eu am dat pe aici și mi-am spălat, n-am voie să dau pe mașină? Bine. Vrei să-ți fac o baie? Hai să răspunzi pentru două fapte ilegale. Deja face glume proastă. Nu e glumă proastă, ceea ce faci dumneata e contravenție, e ilegalitate. La Chișinău de unde ai venit și fă legile acolo, da? Dar eu o să fac legile și aici, pentru că ești țara mea. E și țara mea, am aceleași drepturi ca dumneata, drepturi fundamentale, da. Da, i-am și votat. Da? Pentru ca Moldova să intre... Asta e irelevant. Dacă o să fie două țări poluate, degeaba le unim. Ce strămoși... poluare la mașină? De pe mașina asta, știți cât murdărie iese și se duce în... Și o să vorbim acum și cu poliția, da. Nu numai cu garda de mediu. Ah, ok, așa e mai bine. Vezi că stropiești oamenii.